Parazitul varroa este în momentul de față cel mai mare pericol pentru familiile de albine. În pofida eforturilor care s-au făcut pentru a găsi soluții de a scăpa de acest dăunător, să știți că apicultura înregistrează pierderi mari. Tocmai de aceea, cercetătorii de la Institutul de Cercetare și Dezvoltare pentru Apicultură au testat de-a lungul anilor diferite metode și tehnici de tratament împotriva acestui parazit și au o veste foarte bună. Instalația și rețeta de tratament se află deja pe piață. Apicultori, fiți atenți! Cea mai mare problemă și amenințare pentru existența albinei melifere la ora actuală este considerat parazitul varroa destructor. El este responsabil de cea mai mare parte din pierderile de familii de albine pe plan mondial. Este responsabil de scăderea potențialului productiv a multor familii de albine în timpul sezonului și de pierderile masive de familii de albine din timpul iernii. Acest parazit care a venit pe albina meliferă din Europa, de pe o altă specie din Asia, a găsit-o neadaptată pentru ca rezistență și practic a făcut ravagii în ultimii 50 de ani. S-a răspândit practic aproape în toată lumea și tratamentul este deosebit de dificil de realizat datorită faptului că acest parazit își desfășoară ciclul reproductiv în puietul căpăcit, sub căpăcele. Practic, protecția lui și faptul că tratamentele se efectuează foarte greu se datorează tocmai acestui căpăcel cu care albinele, în ziua a noua, căpăcesc celulele cu puiet căpăcit și în intervalul de metamorfoză dintre ziua a noua și ziua 21, când eclozionează albina lucrătoare sau la trântor ziua 24, acolo se produce întreg ciclul reproductiv al parazitului. Femeia stă pe albina meliferă foretic, vremelnic, doar un interval scurt de timp, când în perioada de maturizare sexuală și practic până la momentul când urmează să depună ponta. Intră în celulă înainte de căpăcire, acolo își depune progenitura. În intervalul acela de la 9 la 21 de zile, progenitura, masculul și femelele care rezultă, se împerechează și noua generație de paraziți, practic femeia împerecheată, iese la 21 de zile odată cu albina care eclozionează. Această protecție care o conferă căpăcelul a făcut ca procedurile de tratament și tehnologice și tratamentele să fie foarte dure, pentru că se tratează albina și nu se tratează puietul. Până acum așa era și toată mentalitatea și toate tratamentele sunt focusate pe paraziții aflați liber pe albină și nu pe puiet. Ceea ce presupune să omorâm cea mai rezistentă formă a parazitului, din cercetările noastre arată că această formă foretică, care este pe albine, este femeia împerecheată, matură, care stă ascunsă, băgată sub inelele abdominale, este mult mai greu de omorât decât formele tinere, formele în dezvoltare care se află în celulele cu puiet căpăcit. Plus că aceste tratamente multiple care se fac pe puietul pe albină nu rezolvă problema decât cu un număr foarte mare de tratamente, pentru că în timpul sezonului activ, cât este puiet în stup, cam circa 70-80% din paraziți sunt în puiet. Ori noi când tratăm albina, tratăm doar o mică parte din paraziți și eficiența tratamentelor, chiar dacă după catalog și produs ar fi 90%, dat fiind dispersarea albinelor în stup și mulți alți factori de influență, eficiența reală este mult mai scăzută. Ori, noi pornind de la aceste cercetări, că le-am început de foarte mulți ani, am zis hai să mergem la cauză, să mergem la tumoră, să mergem să încercăm să tratăm puietul căpăcit. Și am trecut prin mai multe etape de cercetare în care am dezvoltat diverse tehnici eficiente pentru a obține acest efect de întrerupere a ciclului reproductiv și recent, din toamnă, am început și un proiect de cercetare finanțat de Ministerul Agriculturii pe acest subiect. Este vorba de un proiect ADER,
care a venit ca o mănușă, pentru că am ajuns într-un stadiu de cercetare în care era nevoie de o finanțare și de o dezvoltare foarte puternică a abordării acestei probleme foarte complicate. Practic, noi am mers și mergem pe ideea tratamentului total pentru a tăia ciclul reproductiv direct în puietul căpăcit, pentru a omorâ practic întreaga populație de paraziți care se află la un moment dat în puietul căpăcit. Pentru că pe albină, pe urmă, e ușor de tratat. Dar dacă am rezolvat problema și printr-un tratament punctiform, am tratat acum, peste 3-4 ore, ceea ce se și întâmplă în cazul experimentelor noastre, întreaga populație de paraziți din puiet este decimată. Am ajuns la această performanță, am dezvoltat mai multe formule de tratament, mai multe proceduri, pe care noi le-am prezentat o parte dintre aceste ca cercetări apicultorilor. Și în stadiul actual, în cadrul proiectului ADER, dezvoltăm și intensificăm foarte mult cercetările, pentru că apicultorii au nevoie de soluții concrete, practice și de produse de tratament. Am îmbunătățit ceea ce am prezentat ca cercetare într-un film documentar care noi l-am publicat. În ultimele luni am intensificat foarte mult cercetările în scopul îmbunătățirii din punct de vedere tehnic a aplicării procedurilor. Am reușit în stadiul actual să realizăm două modele experimentale a unor dispozitive de tratament, a unor instalații foarte practice, foarte eficiente. Operațiunea va fi foarte simplă. Practic, avem faguri care sunt cu puiet căpăcit, indiferent, nu contează ce este în fagur, am și puiet. Se trece cu fagurile, cu puietul, peste instalația de tratament, lângă stup, atâta e operațiunea, după care fagurile tratat, cel mai bine se introduce într-o lădiță, se mai lasă câteva minute să se evacue excedentul de substanță de tratament, după care se reintroduce în stup și în asta constă tratamentul. Acest tratament radical făcut, de exemplu, primăvara de vreme, taie ciclul reproductiv al parazitului din fașă, pentru că în momentul în care, de exemplu, începe creșterea de trântori, se intensifică foarte mult multiplicarea lui, pentru că rata de înmulțire în puietul de trântori este mult mai mare. Ori dacă tăiem, ca să vă dau un exemplu cum evoluează populația de parazit varroa, ea se dublează la fiecare 3-4 săptămâni. Anul acesta a fost un an foarte păcătos, pentru că când e puiet, ce există femeile, de exemplu, ce au scăpat de la tratamentul de toamnă, intră în puiet, mai face un ciclu de dezvoltare. Anul acesta am avut, datorită schimbării climatice și temperaturilor ridicate, puseuri de puiet în creștere până târziu, și în noiembrie, ceea ce a generat înmulțirea în continuare a parazitului, fără să mai facă tratamente. Iarna aceasta, în general, în ianuarie începe creșterea de puiet. Din nou, odată cu creșterea de puiet, se reia integral ciclul de dezvoltare al parazitului, astfel încât noi, când vom ajunge, să zicem, la sfârșitul lui martie, când zicem, domnule, a început primăvara, e de vreme, deja avem o încărcătură mare de paraziți varroa în stup, dar o suprafață mică de puiet. Dacă aplicăm un astfel de tratament pe puietul, atunci, în primăvară, am tăiat ciclul reproductiv. Nu mai trebuie să... Și dacă dublăm acel tratament pe puiet și cu un tratament pe albina lucrătoare, de exemplu, tot noi am dezvoltat pentru aplicarea varachetului forte, care tot noi îl facem, acest dispozitiv. Acesta este pentru a ușura aplicarea tratamentelor, tot pentru varroa, cu produsul varachet forte al nostru. Deci dacă facem și un tratament pe albină, practic omorâm și cei în puiet și cei pe albină. Și pentru o foarte lungă perioadă de timp nu mai e nevoie de tratament. În plus, tratamentele dezvoltate de noi sunt pe bază de acizi volatili și nu poluează. Practic, dacă astăzi fac tratamentul pe puiet, mâine pot să plec la cules, pentru că sub nicio formă nu va ajunge nimic din substanța de tratament în produsele apicole. Un alt avantaj este că acizii folosiți în tratament nu permit dezvoltarea rezistenței, ceea ce se întâmplă în cazul pesticidelor. Și în plus de asta, prin procedeul nostru, nu afectăm albina, pentru că orice dăm în stup pe albina, de multe ori o sensibilizează, îi face rău. Deci, practic, încercăm să diminuăm la minim
efectul nociv asupra albinei din stup, poluarea produselor stupului, să nu permitem dezvoltare de rezistență și să întrerupem printr-un tratament punctiform ciclul reproductiv al parazitului. Noi credem că dacă un apicultor ar face un astfel de tratament primăvara și un al doilea tratament, care ar fi momentul cel mai important, înainte de a începe creșterea albinei de iernare, care trebuie protejată, și asta ar fi prin luna iulie, sfârșit de iulie, practic ar putea rezolva problema cu minimul de tratamente și de daune aduse familiei de albine. În plus, ceea ce facem noi este aplicabil și în apicultura ecologică, pentru că tot ce folosim, mă refer la substanțele pentru tratamentul puietului, sunt admise și în apicultura ecologică. Acesta este stadiul. Va fi încă de lucru la tot ce am pornit, dar noi, având în vedere rezultatele foarte încurajatoare pe care le avem până acum, credem că în maximul 2 ani putem să punem la dispoziția apicultorilor absolut tot ceea ce este necesar ca să rezolve problema varozei cu minimul de costuri și minimul de efort. Depinde doar de ei în continuare dacă vor valorifica munca noastră sau nu. Noi, din punctul nostru de vedere, se poate rezolva această problemă și vom face tot efortul ca să reușim.